Dragi iubitori ai culturii japoneze, mă numesc Alexandru Dudescu și voi fi gazda voastră în această seară. Bine ați venit la gala aniversară a Centrului de Studii Româno-Japoneze Angela Hondru, Haru Urara Grand Festa. Fiind vorba de o ediție inedită, online, am pregătit pentru voi momente de dans japonez, muzică japoneză, kimono, origami, dar și o intervenție surpriză tocmai de la Yokohama a lui George Moise, a.k.a. Joji Rețete din Japonia. Cu toate că pandemia ne-a impus condiții speciale de organizare, am decis ca în fiecare an să acordăm premii pentru cei mai performanți cursanți la limba japoneză. Sunteți curioși ce poate câștiga un cursant pentru rezultate deosebite la limba japoneză? Ei bine, rămâneți cu noi până la final și sunt convins că veți spune wow! Așadar, doamnelor și domnilor, fără alte adăugiri, să înceapă Haru Urara Grand Festa. Roxana Morășanu este eleva a liceului de coregrafie Floria Capsali, iar pasiunea ei pentru arta orientală i-a purtat pașii către departamentul de studii asiatice. Roxana va interpreta o cunoscută piesă japoneză, a cărei temă este căutarea, îndoiala, lupta pentru a depăși granița dintre cine suntem și cine ne dorim să fim. Dansul ca o eliberare a eului. Vă invit să o urmărim.
い心の色移りにけりなぬばたまの夜黒より白へそなたの心こなたの心すべて知らざることばかりゆえ重たき夢の口より覚めてくわさまくわせすべて黒になれÎncepem decernarea din această seară cu premiile Best Effort oferite de către domnul profesor universitar dr. Costel Negricea, rector al Universității Româno-Americane. Bună ziua! Bun găsit! Mă bucur să mă întâlnesc cu dumneavoastră astăzi și să vă felicit primul pentru participare, pentru că ați dat tot ce ați putut și pentru că mie îmi revine onoarea să ofer premiul pentru cel mai bun progres, să spunem așa. Vreau să vă felicit pentru că sunteți implicați într-o activitate frumoasă, pentru că sunteți voluntari și pentru că hotărâți să dedicați timpul unui hobby care sperăm noi să devină încet o activitate profesională pe care dumneavoastră să o duceți mai departe. Îi felicit pe părinții dumneavoastră pentru că au găsit timp, încredere, dedicare să vă sprijine și colegilor mei pentru eforturile pe care le-au depus de-a lungul acestui an în cadrul centrului. Acum voi da citire premianților pentru The Best Effort. Pregătiți? Coman Miruna Alicia. Da? Matei Alexia Maria. Nicolau Eleonora. Felicitări! Și Păunoiu Ana Alexandra. Felicitări! Mai bine! Mulțumim! Locul 10 este oferit de către domnișoara Alexandra Barani, deținător al brandului Origami Friends. Și locul 10 este ocupat de Giurcă Simona Denisa. Pe Simona o cunosc de când mi-a fost cursantă, a făcut parte din primele mele generații de cursanți aici la CSRJ-AH și fiind în clasa 12 și-a obținut deja certificatul de nivel N5 și îi doresc mult succes în continuare. Felicitări, Simona! Omedetou gozaimasu! Locul 9 este oferit de către doamna Alina Deac, managing partner al agenției de turism Free Spirit Travel. La mulți ani CSRJ! Am onoarea să prezint locul 9. Locul 9 este al Teodorei Roșu, pe care o cunosc din 2016 și știu că pe acea vreme venea în fiecare săptămână de la Câmpina pentru cursurile de japoneză.
Teodora, la fel ca și mine, este pasionată de cultura Japoniei. A avut ocazia în 2018 să meargă în Japonia împreună cu grupul CSRJ, iar mai apoi, pentru un semestru, a fost studentă cu bursă la Universitatea Meiji. Urmează să plece pe o bursă de lucru la Okinawa, deci iată că toate eforturile ei, începând din 2016, s-au concretizat în acest premiu. Felicitări, Teodora! Felicitări! Locul 8 este oferit de către doamna Denisa Comănescu, director general al editurii Humanitas Fiction. Doamnelor, domnișoarelor, domnilor, stimați profesori, dragi studenți, bine v-am regăsit la cea de-a 12-a ediție a festivității Haru Urara Grand Festa. Povestea dintre editura Humanitas Fiction, pe care o conduc, și acest centru de studii româno-japoneze este o veche poveste de amor. Am organizat împreună până acum, din martie 2013, peste 40 de lansări de carte japoneză publicate, cărțile publicate de editura Humanitas Fiction și acompaniate de discuții foarte interesante despre cultura și tradițiile japoneze. Astăzi mi-a revenit misiunea și bucuria să înmânez premiul cu locul al 8-lea din această ediție. Premiul revine lui Denis Marian Gheorghe,
Iată că avem același prenume, el e Denis, eu sunt Denisa, dar ne leagă mult mai multe lucruri. Denis, de câțiva ani buni, a fost creierul transmisiunilor online ale lansărilor, ale seriilor japoneze pe care le-am organizat împreună cu Centrul de Studii Româno-Japoneze la Librăria Humanitas de la Cismigiu. Apoi el a conceput și a realizat site-ul Centrului de Studii Româno-Japoneze Angela Hondru. Este deja un student cu o personalitate foarte bine conturată, un as al IT-ului și înțeleg că este și un as al vorbirii limbii japoneze. Denis Marian Gheorghe. Felicitări! Și sper că, ducându-te în Japonia, nu o să ne uiți pe cei care am lucrat atât de bine cu tine în ultimii ani. Acesta este premiul din partea sponsorilor și, bineînțeles, și din partea editurii Humanitas Fiction. Numai să ai timp să citești. Sigur, mulțumesc. Locul 7 este oferit de către doamna Angela Drăgan, președinte al Asociației Profesorilor de Limbă Japoneză din România. Locul 7 este ocupat de Oprea Elena Izabela. Felicitări! Te știm, din partea PJR-ului, te știm de la concursul de prezentări din 2018 și din 2019, unde ai ocupat locul 2. Îți dorim succes în continuare, știm că ești clasa 12, așa că succes în continuare. Te rog să-ți iei premiul. Ideea de a fi îmbrăcat într-un elegant kimono este una foarte atractivă. Să te îmbraci într-un kimono însă nu este cel mai facil lucru de pe lume. Bună seara! Sunt Laura Caraman, designer vestimentar, singurul designer de kimono din România. Am pus bazele brandului Tenshin New Era Fashion în anul 2013, iar în anul 2011 a grupului Haramichi Ro. La mulți ani CSRJ din atelierul Tenshin! Încă de la primele ediții de Haru Urara, sunt parteneră cu Centrul de Studii Româno-Japoneze Angela Hondru, realizând costume pentru trupa de taiko, dar și pentru diferite momente artistice ale centrului. În scurt timp, vă invit la cursul de Arta de a îmbrăca un kimono. Am început să studiez de una singură tainele kimonoului și prin intermediul cursului de ceremonia ceaiului am ajuns să aprofundez cultura tradițională japoneză. În ultimii ani am avut oportunitatea de a colabora cu mari maiștri din Japonia, printre care și Nobuaki Tomita Sensei, designer vestimentar de kimono, de la care am deprins diferite taine. V-am pregătit o mică surpriză. Vă voi arăta pașii pentru prinderea unui obi în stil cho sau fundiță. Surpriza este obiul realizat în stil tradițional românesc. Este realizat pe matador și cusut cu X-uri sau pe muște. Prima etapă de prindere a obiului. Obiul se dă de 2 ori în jurul taliei. După ce s-a ajustat obiul pe talie, se realizează un nod.
Și pentru că avem de îmbrăcat un kimono, mai avem nevoie de încă 2 accesorii, obiage și obigime. Șnurul și eșarfa. Pentru a forma funda la spate, lățimea fundei se ajustează în funcție de lățimea umerilor celui care poartă kimonoul. Kimono în stil homongi, cu pictură asimetrică, obi nagoya prins în stil fundiță. La mulți ani, CSRJ! Locul 6 este oferit de către domnul Mihai Dobrovolski, managing partner la Radio Guerilla. 10 și 20 de minute, doamnelor, domnilor, bună dimineața! Încă o dată, nu cred că avem mulți prieteni atât de loiali și longevivi și constanți ca Șerban Georgescu. Bună dimineața, Șerban! Bună dimineața! Ohayo gozaimasu! Ohayo gozaimasu! Te rog! Salut! Cum ar zice japonezul? Șerban, aveți ca în fiecare an un festival mare, e a 12-a ediție, nu? De data asta, din păcate, nu e ca în fiecare an din cauza pandemiei. Avem o ediție online a Zilelor Culturii Japoneze și mai exact o variantă prescurtată, doar gala Haru Urara Grand Festa. Inclusiv aici e o ediție atipică pentru că Haru înseamnă primăvară. Acum e Aki, este toamnă. Ok, dar, și de ce se cheamă Haru Urara? Unul dintre foștii colaboratori, Chinatsu Kawamoto, s-a gândit că la noi, la departament, e o atmosferă atât de frumoasă, încât îți aduce aminte de calmul cald al primăverii. Și de asta gala noastră se cheamă Haru Urara. Evenimentul e organizat de Universitatea Română-Americană, de Centrul de Studii Româno-Japoneze Angela Hondru și de Ambasada Japoniei în România. Chiar ieri l-am avut alături de noi pe domnul ambasador, excelența sa, domnul Hitoshi Noda, prietenul nostru comun. Da. Care a acordat chiar premiul întâi Kazuko Diaconu pentru cel mai bun cursant și i-a și dat niște sfaturi în limba japoneză. Promit că acolo să avem subtitrare. Ok, păi, doamnelor și domnilor, avem și noi de dat un premiu. Fiecare partener al nostru acordă câte unul dintre premii pentru cei mai buni cursanți. Premiul din partea Radio Guerilla va fi oferit de către domnul Mihai Dobrovolski. Emoțiile sunt mari în studioul Radio Guerilla. Toți posibilii câștigători sunt în studio. Și dați-mi voie, doamnelor și domnilor, să ofer premiul Teodore Ioana Ciobâncă. Bună dimineața, doamnelor și domnilor! Ce coincidență este aici! Bună dimineața, Teodora! Bună extraordinar! Yay! Teodora, felicitări! Eu am primit numai numele. Teodora este elevă, clasa 12 la Colegiul Național Ion Creangă din București, unde studiază intensiv limba japoneză. Și evident, la noi, la Centrul de Studii Româno-Japoneze. Teodora, încerc să înțeleg prin fiecare iubitor de limbă japoneză și de cultură japoneză care-i treaba de atât de mulți tineri iubesc lumea aia. Este foarte ușor acum pentru tineri să cunoască mai multe despre Japonia, deoarece foarte multe lucruri de acolo sunt noutăți. Mai ales acum trendurile gen anime, manga, modă chiar, muzică.
devin foarte populare global. Da, dar de ce? Asta, știi ce părere am eu, ce bănuială am eu? Că este o lume atât de diferită de a noastră, încât oferă cumva șansa unui nou început pentru oricine. Este? Poți să schimbi toată ființa. Așa este. Eu când prima oară am aflat despre Japonia și am vrut să învăț japoneză, deoarece o prietenă m-a introdus anime-urilor și mi s-a părut o lume atât de diferită și atât de mult ce ți se părea potențial. diferit? Față de omulețul Gopo, de exemplu. Sau față de filmele americane. Da, față de South Park. Da. Ideile puse în practică și animația foarte mai ales și actorii de voce mi s-au părut foarte... Doamne, cât de tari sunt! Am văzut spectacole în care invită actori de voce de animație și nu-ți vine să crezi. Eu am crezut că sunt prin calculator. Nu, așa vorbesc ei. Da. Teodora, felicitări! Ce a câștigat Teodora? Teodora a câștigat premii oferite de Editura Humanitas, Cismigiu, Editura Humanitas Fiction, sponsorul nostru principal, pot să-l zic? Da, cum să nu? JTI, încă de la înființarea CSRJ, Universitatea Româno-Americană, bineînțeles Origami Friends, Alexandra Barani, și atât. Ok. Băi, felicitări! Spor la treabă, încă o dată, Haru Urara Grand Festa. Mulțumim foarte mult că suntem parteneri media. Haru Urara Grand Festa, căutați pe Facebook și dați acolo attend și o să vă ținem la curent. O să fie interesant, o să fie foarte interesant ca de obicei la voi. Păi, Șerban, mulțumim foarte mult de vizită. Mulțumim. Oricând aveți microfoanele deschise. Teodora, felicitări! Locul 5 este oferit de către domnul lector universitar dr. Lucian Botea, prorector al Universității Româno-Americane, în numele sponsorului Honda Trading România. Vreau să urez la mulți ani Centrului de Studii Româno-Japoneze. Este un prilej de bucurie pentru noi. Chiar dacă, din păcate, îl sărbătorim în acest fel și nu putem să ne reunim în săli și să participăm la evenimente în modul tradițional, cum ne-au obișnuit ani de zile, este un prilej de bucurie pentru că încercăm să continuăm activitățile și să-și continue activitatea chiar în situații de criză și nu uită de cursanții pe care îi are de foarte mulți ani, acordându-le premii și relaționând în continuare cu partenerii tradiționali ai centrului. Unul dintre ei și cel care, în numele căruia voi acorda premiul de astăzi este Honda Trading România. Este un premiu important pentru noi și pentru Centrul de Studii Româno-Japoneze. Cel care a obținut premiul din acest an este Stoica Valentin Marius. El este absolvent al facultății noastre de turism. La ora actuală este masterand al programului de afaceri internaționale. A participat la numeroase programe de burse, a fost plecat în Portugalia și urmează să plece în Japonia. Sperăm că situația îi va permite să își urmărească visul. Este membru al trupei de Taiko și pentru cei care nu știu, recunosc, la un moment dat nici eu nu știam, înseamnă instrumente de percuție japoneze, tobe japoneze. Și dacă nu mă înșel, anul trecut parcă era la gala departamentului îmbrăcat într-un costum de luptător sumo. Valentin, felicitări! Acestea sunt premiile pentru tine din partea Honda. Felicitări încă o dată și să continui ceea ce faci. Mulțumesc din suflet! Seatown, trupa de dans a Departamentului de Studii Asiatice, interpretează atât dansuri tradiționale japoneze cât și fusion. Astăzi însă au ales să ne încânte cu ceva diferit.
primul moment de coreografie J-pop din cadrul Haru Urara. Fetele își propun ca printr-o melodie dinamică și un dans energetic să înlăture măcar pentru un moment grijile noastre și ne invită în colorata lumea J-pop-ului. Haideți să le urmărim! Give me the green light, needing no breaks tonight. Come on, come on, come on, come on. 余計なものは置いてきた I'll empty out of both pockets. I know 着飾るだけじゃ見えぬ Diana. I don't hide nothing in my clothes. Cause I owned it. 全てがget it. And I'ma stay on it. I'ma stay all in 勝ち取るまで What I need, I won't give for free. So what I got, what I got, what I got's for me. 始まったばかりのゲーム for me. A girl's gotta live. Like だけじゃ物足りない。でもね、ヘイトだけも足りない。Girl, girls, girl, girls gotta live. Girl, girls, girl, girls gotta live. What I need, I won't give for free. So what I got, what I got, what I got's for me. 始まったばかりのゲーム for me. A girl's gotta live. Round the clock, on the spot. どこにいたって never stop. Pop it off, I call the shots. I go hard, 無視しすぎ yellow card. I'm on a road chase, fast paced. 追いつくまでなんて can't wait. I go oh, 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 oh. I'm gonna ride tonight. I'm gonna ride tonight. Cause I owned it. 全てが get it. And I'ma stay on it. I'ma stay all in 勝ち取るまで What I need, I won't give for free. So what I got, what I got, what I got's for me. 始まったばかりのゲーム for me. A girl's gotta live. Like だけじゃ物足りない。でもね、ヘイトだけも足りない。Girl, girls, girl, girls gotta live. Girl, girls, girl, girls gotta live. What I need, I won't give for free. So what I got, what I got, what I got's for me. 始まったばかりのゲーム for me. A girl's gotta live. Girl, girls, girl, girls gotta live. 'Cause I forgive me even when I'm not right. 信じてるのは今いるこの道だけ。最後にはきっとわかるはず。And I'm never gonna stop, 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 stop. What I want, what I need, I won't give for free. So what I got, what I got, what I got's for me. 始まったばかりのゲーム for me. A girl's gotta live. Like だけじゃ物足りない。でもね、ヘイトだけも足りない。Girl, girls, girl, girls gotta live. Girl, girls, girl, girls gotta live. What I need, I won't give for free. So what I got, what I got, what I got's for me. 始まったばかりのゲーム for me. A girl's gotta live. Locul 4 este oferit de către domnișoara Laura Karaman, deținător al brandului Tenshin New Era Fashion. La mulți ani CSRJ AH, locul 4 este obținut de Pălan Andreea Ioana. Andreea este absolventă a liceului Ion Creangă, a fost în Japonia și este pasionată de ceremonia ceaiului și de kimono. Andreea? Pentru tine am pregătit o yucata din partea atelierului Tenshin New Era Fashion, să o porți cu plăcere și te așteptăm la cursurile de ceremonia ceaiului și arta îmbrăcării kimonoului. Mulțumesc! Drag!
Locul 3 este oferit de către doamna Mirela Cojocaru, director general al hotelului Cismigiu. Bună seara, numele meu este Mirela Cojocaru, sunt directorul hotelului Cismigiu și am deosebită plăcere să prezint câștigătorul sau câștigătoarea locului 3. Câștigătoarea este domnișoara Alexandra Bogdan. Domnișoara învață la Liceul Tonița, studiază limba japoneză încă de la vârsta de 13 ani. Este un membru voluntar activ al centrului și este și membru al clubului de dans practică dansuri tradiționale japoneze și coreene. Și îmi face o deosebită plăcere să-i mânez acest premiu și sper că se va bucura de sejurul pe care îl va avea la noi în hotel timp de 2 nopți și abia așteptăm să ne fie oaspete. Felicitări! Și mult succes în continuare și te așteptăm la noi în hotel. Aplicații pentru sateliți, romantici trandafiri din hârtie ce ascund un inel de logodnă, modele create cu o precizie matematică pentru a dezvolta mintea celor mici sau elaborate expoziții de artă. Ce au toate acestea în comun, vă întrebați? Arta origami. Bună seara tuturor! Sunt Alexandra Barani, astăzi profesor de limba japoneză la Centrul de Studii Româno-Japoneze Angela Hondru, artist origami și inițiator al propriului brand Origami Friends, prin care realizez instalații și accesorii din origami, ghid în Japonia, interpret și traducător, iar toate acestea au fost posibile pentru că mi-am urmat visul de a învăța limba japoneză aici la CSRJH, care astăzi împlinește 15 ani, așa că la mulți ani! Din păcate, pandemia a adus schimbări în planurile tuturor, inclusiv ale mele. Pentru că la Festivalul Zilele Culturii Japoneze, care ar fi trebuit să aibă loc în mai 2020, aveam pregătit o expoziție cu tablouri în stil origami. Însă, acest lucru a venit cu o altă șansă, aceea de a fi artist pe scena Haru Urara în online, lucru care ar fi fost destul de dificil de realizat în format fizic. Așa că, dragilor, astăzi vă voi învăța să faceți o floare din hârtie. Vom face împreună o floare de cireș și avem nevoie de un pătrat. Îndoim diagonalele și apoi ducem toate colțurile către centru. Următorul pas este să ducem din nou colțurile rămase către centru. Dacă vom continua același pas încă o dată, floarea va semăna cu una de lotus, iar dacă ne oprim la 2, așa cum o facem noi, va da impresia unei flori de cireș. Așa că ne oprim la 2 îndoituri către centru pe o parte, întoarcem și facem același lucru pe partea cealaltă. Următorul pas este să îndoim colțurile. Și vom începe să ridicăm petalele din spate. Apoi, următorul set de petale, la fel. Și iată, este gata. O floare de cireș.
Locul 2 este oferit de către domnul Mihai Wild, manager al companiei Wild Industries. La mulți ani CSRJ, sunt onorat astăzi să ofer premiul pentru locul 2 din ediția 2020 Haru Urara și hai să vedem care este câștigătorul. Petre Alexandra Ecaterina este pentru a treia oară câștigătoare a unui premiu și hai să te invităm! Felicitări! Kodama Daiko este unica trupă de tobe tradiționale japoneze din România. Deși nu cântă la butaie de sake pentru a readuce soarele, așa cum spune legenda, Kodama Daiko transmite sunetele Japoniei prin fiecare bătaie. Formată din personalități distincte, trupa reușește să creeze armonie din diversitate prin intermediul taiko. Haideți să-i ascultăm!
Premiul Kazuko Diaconu pentru cel mai bun cursant al anului este oferit de către excelența sa, domnul ambasador Hitoshi Noda și de către doamna Gilda Lazar, director Corporate Affairs and Communications JTI România. Anul acesta, Centrul de Cultură Japoneză împlinește 15 ani. Este o aniversare pe care ne-am fi dorit să o petrecem împreună cu toții. O petrecem împreună, dar online. Anunțăm astăzi câștigătorul premiului Kazuko Diaconu pentru cel mai bun cursant al centrului. Și cel mai bun cursant al centrului este diaconul Cristian Nicolae, pe care îl felicităm. Cristian?クリスティさん、受賞おめでとうございます。受賞にご一緒できて光栄です。また、ルーマニアアメリカ大学のこの春うららという大事な行事で、やはりルーマニアアメリカ大学の日本研究センターが私たちの大使館と一緒に開催する多くの行事でいつも活躍されているクリスティさんが最優秀の受賞者となれることで一層嬉しく思います。合わせてこうした多くのご活躍やさらにクリスティさんの日本との強いご関係の全体にもこの機会に改めて感謝と敬意をお伝えします。最近では大学のご卒業にあたって日本の温泉のルーマニアでの事業としての展開の可能性を論じられたと伺います。とても興味深い、また日本人には夢の膨らむ楽しい題材です。ルーマニアにどのくらい温泉があるのか私よくまだ知りませんけれども、論文をぜひ勉強してみたくも思います。さらにより一般的に日本語や日本の文化はもちろん、それを超える日本に対する大変広いご関心という意味でも繰り返し感銘をお伝えします。クリスティさんにはこの受賞が日本とのお付き合いの最後ではないだろうと思います。この秋から修士課程に進まれると伺います。ご進学にもお祝いを申し上げ、研究やより広い活動にますます活躍されることをお願いします。おめでとうございます。ありがとうございます。Now to everyone here, please let me thank everyone briefly for all the dedication and assistance to this event and for the friendship to Japan from different positions and interests in each one of you. Of course, first of all, to the Romanian American University, Angela Hondurul, Romania Japan Research Center in particular, of course, for the commitment and tremendous efforts to make this important event possible even this year again, in spite of the current extremely difficult circumstances. Thank you very much. I also like to extend at this opportunity Japan's deep gratitude for all the initiatives and activities of the university that have any connection with Japan. Personally as well, I have been all the time enjoying and appreciating all the activities of the university since I arrived in this country 2 years ago. Also to all the sponsors, also with a lot of emphasis on the JTI, we would like to renew our deep appreciation to you too. Needless to mention, this appreciation is shared by everyone involved, not only materially, but also psychologically or even perhaps spiritually as well. Your support has been offering one of the strong motivations
to all the participants of the event, one way or another, and also assisting the university or Japan Center to broaden and upgrade its activities. In conclusion, once again, we remain looking forward strongly to working with everyone in everything in our common interest and curiosity. My embassy is very much pleased to be a part of this warm and inspiring community. Many congratulations to everyone again. Thank you very much. Invitat special la această ediție este domnul George Moise, a.k.a. Joji, rețete din Japonia, autor al cărții Iertați-mă că nu sunt japonez, care a pregătit un material special dedicat galei noastre, chiar din Japonia, de la Yokohama. Konnichiwa, George des. Salut! Sunt George Moise și este o onoare pentru mine să fiu invitat la această ediție atipică a festivalului Haru Urara și să urez la mulți ani Centrului de Studii Româno-Japoneze Angela Hondru, centru care împlinește anul acesta 15 ani. Când aveam eu 15 ani, Când aveam eu 15 ani, Universitatea Româno-Americană avea 2. Era mic așa, era drăguț, era o popușă, era... Da. La mulți ani CSRJ, AH, tot ce-ți dorești, să crești mare, să asculți de mama și de tata, să nu fumezi, da? Să nu fumezi, să mănânci toate legumele, să te speli pe mâini, să porți mască, ce să zic, toate cele bune. For anniversary times, make it Suntory times. La mulți ani CSRJ. Cadoul meu pentru CSRJ și pentru acest festival nu este o rețetă, așa cum v-am obișnuit pe Joji, rețete din Japonia, ci câteva cuvinte despre bețe. Nu bețele astea, bețișoarele de mâncat. Ce-i cu ele? Care este diferența dintre bețișoarele chinezești, coreene și japoneze? De unde vin și cum se țin? Ca și busola, hârtia și, din păcate, majoritatea hainelor noastre, bețișoarele de mâncat vin din China. Inițial au fost folosite pentru a zgândări focul sau a găti și abia niște mii de ani mai târziu au ajuns să fie folosite ca tacâmuri. Și pentru că de acolo vin, vom începe cu bețișoarele chinezești. Sunt butucănoase, boante și ceva mai lungi decât restul bețișoarelor asiatice. Sunt mai lungi datorită obiceiului specific culturii chineze de a împărți mâncarea între meseni. Da? Se pun boluri cu diverse feluri pe masă, se adună familia, numeroasă că doar sunt 1 miliard, și fiecare se întinde să ia mâncare din toate bolurile, adică și din cele care sunt mai departe de respectivul mesean. Și atunci trebuie să ai alonjă, pentru că trebuie să apuci și pachetele de primăvară de la unchiul Wang, da? Trebuie să apuci și porc dulce acrișor de la mamaia Chinhua, să apuci și găluște de la fratele Jin care e un mâncăcios și jumătate, fratele Jin, că doar îl știți, da? Și trebuie să apuci și pangolin de la tataia Wang. Nu! Frați chinezi, nu mai mâncați pangolini, uitați-vă și voi ce a ieșit. Deci festivalul Haru Urara, care trebuia să fie primăvara, l-am făcut toamna, da? Și e online. Serios. Nu mai mâncați pangolini. Boiau o ciucen și înțeală. Bețicioarele chinezești sunt boante pentru că e nepoliticos la chinezi să îți înfigi bețele mâncare și să mănânci, cum fac, de exemplu, sălbaticii ăia necivilizați de europeni cu furculițele lor. Și apropo de ce se face și ce nu se face la masă la chinezi, avem așa. 1. Nu se caută prin bolurile acelea, da, la comun, după bucăți care îți plac sau să dai la o parte bucățile care nu-ți plac. Chinezii se referă la acest obicei prin a-ți scormoni în mormânt, aduce ghinion. Eu cred că vine mai degrabă din faptul că mâncând la comun probabil nu ajungeau bucățile bune pentru toată lumea și dacă prindeai carne bine, dacă nu, nu căutai, că nu-i frumos. Da. 2. Nu se bate cu bețele
în marginea bolului. Pentru că așa spun chinezii că fac cercetorii. La marginea drumului bat în bol ca să atragă atenția. În fine, asta era o formă de a atrage atenția de acum mii de ani. Acum sunt alte forme. Nu uitați să dați like, share, subscribe. Nu uitați să comentați, să recomandați prietenilor. Vă rog eu frumos. Ajutați-mă și pe mine cu un like, share, subscribe. Astăzi, în sprijinul obiceiului de a împărți mâncarea, mesele chinezești și mesele din restaurantele chinezești sunt dotate cu acele suporturi rotative pentru boluri și platouri care îți aduc mâncarea la nas. Nu mai ai nevoie să te întinzi tu peste masă să-ți iei mâncarea. În schimb, bețele au rămas la fel de butucănoase și la fel de lungi. De aici vine expresia, și foarte puțină lume știe asta, de aici vine expresia a pune bețe în roate. Care nu înseamnă, cum am fost învățați greșit până acum în toată viața, a pune cuiva piedici sau a pune obstacole, ci dimpotrivă, a ajuta pe cineva să facă ceva mai ușor, oferindu-i sprijin tehnic. Și în slang, a pune bețe în roate înseamnă a mânca la restaurantul chinezesc. Hei, nu vrei să punem și noi niște bețe în roate? De acolo vine. Trecem la bețișoarele japoneze. Dacă cele chinezești erau lungi, groase și boante, cele japoneze sunt mai scurte, mai finuțe, mai elegante cât de cât și alungite la vârf, aproape ascuțite. Iarăși, obiceiurile de a vâna, prepara, găti și mânca au dat formă obiectelor cu care vânăm, preparăm, gătim și mâncăm. Bețele japoneze sunt mai scurte pentru că, pe de-o parte, eticheta japoneză e un pic mai strictă și nu permite întinsul peste masă. Pe de altă parte, nici nu ai nevoie să te întinzi peste masă, pentru că porțiile japoneze sunt individuale. Fiecare mănâncă frumos, cu minte, ordonat, din bolul personal. Evident, mai sunt și excepții în care japonezii mănâncă toți din aceeași oală, cum ar fi felul numit nabe, care înseamnă oală. Dar asta este altă poveste. Sunt mai finuțe pentru că așa sunt japonezii. Le place să finiseze, să șlefuiască, să perfecteze și sunt, cum spuneam, alungite, aproape ascuțite la vârf, pentru că japonezii, fiind mari consumatori de pește, aveau nevoie de niște bețișoare de mâncat cu care să înlăture cu ușurință și cu precizie oasele de pește. Tot japonezii mai au un tip de bețe pe care sunt convins că le-ați mai tot întâlnit, de unică folosință, numite waribashi. Sunt niște bețe simple de lemn într-un înveliș de hârtie sau de plastic cu scobitoare. După părerea mea este o risipă de lemn să arunci la fiecare masă, plus că, da, exact cum se vede aici, nici nu se rup bine. În fine, cum spuneam, eticheta mâncatului la japonezi este ceva mai strictă. Ce nu se face, deci, cu bețele la masă, amintesc aici doar două lucruri. Să înfigi bețele în orez. Nu se face, pentru că amintește de bețișoarele parfumate care se aprind la temple sau în ceremoniile funerare, unde se înfig bețele în cenușă. Să dai din bețe în bețe altui mesean o bucată de mâncare, pentru că iarăși amintește de un obicei funerar la japonezi, care, precum se știe, practică incinerarea. După ce defunctul a fost incinerat, da, și este scos din cuptor, cald, proaspăt, în cenușă mai rămân bucăți de oase, care, înainte să fie transferate în urnă, sunt pasate din băț în băț, din bețe în bețe, între rudele celui decedat. Bețele coreene. Ei bine, dacă japonezii și chinezii își făceau bețele din lemn, bambus sau fildeș, coreenii au zis cam basme, noi o să le facem cu totul și cu totul de fier. O decizie foarte bună, în definitiv, pentru că în felul acesta poți și mânca, poți și trage de fiare în același timp. Mă rog, capetele încoronate își făceau bețele din argint, pentru că argintul, precum se știe, își schimbă culoarea la otravă. Asta e, se pare că împărații au așa o predilecție pentru a fi otrăviți. Nu știu, o fi spus împăratul ceva, o fi înjurat. Cert este că bețele coreene acum arată așa și vin la pachet, la set, cu o lingură. Pentru că, și aici iarăși ajungem la etichetă, nu e frumos să 1. Să mănânci orez cu bețele. Da, la coreeni nu e frumos să mănânci orez cu bețele. Ei spun că așa mănâncă doar săraci și prăduitorii, care sunteți voi săraci și prăduitori,
și evident japonezii, unde e absolut normal să mănânci cu bețele. La coreeni orezul se mănâncă cu lingura. 2. Nu e frumos să apuci bețele înaintea persoanelor mai în vârstă ca tine de la masă. Excepție face cazul în care iei masa cu o persoană mai în vârstă de sex feminin pe care vrei să o cucerești și ca să nu faci să se simtă stânjenită, apuci tu primul bețele. 3. Nu e frumos să duci bolul la gură și să mănânci, ceea ce iarăși e ceva absolut normal și deloc nepoliticos la japonez. În concluzie, ce e politicos la unii nu e politicos la alții și cam toate cutumele de genul nu-i frumos, aduce ghinion, de fapt vin din lucruri foarte practice sau din superstiții. Teoria ca teoria, acum vom trece la practică. Dacă mai sunt printre voi oameni cărora le dă cu virgulă mâncatul cu bețișoarele, partea care urmează vă este dedicată. Vă mulțumim că ne-ați urmărit în această seară. Sperăm ca anul viitor să ne revedem și fizic pe scena principală a Festivalului Zilele Culturii Japoneze. O seară frumoasă în continuare!